6.000 de locuințe. În Franța, scrutin crucial pentru președintele Emmanuel Macron, care speră ca partidul... La noi, vreme frumoasă astăzi în toată țara, dar vor fi și unele înnorări. Maxima termică ajunge la 32 de grade. În cuvântul de învățătură rostit la finalul slujbei, României a explicat de ce părinții bisericii au așezat pe această sărtieră Sighetul Marmației. Motivul numărului mare de camioane îl reprezintă reconfigurarea traseului transportatorilor de marfă din Ucraina înspre România. Îndoite de biserică pentru 3 motive. În primul rând, pentru a ne arăta că rostul sau scopul... Aproximativ 5 minute, însă în punctul de trecere a frontierei... ...fost întemeierea Sfintei Biserici și... Država nije odgovorila na njihove zahteve. Nastavili su popodne protest blokadom puta. Radnika poručuju da sporazum koji je juče objavljen kao vlade iz Atlantika nije zvaničan i da je to samo saopštenje bez potpisa. O locuință avea în medie 2,8 camere. Este de aproape 53 de metri pătrați. Posebno kada je u pitanju domaća književnost, do koje domaća, nazvajmo i regionalna, da kažemo srpska književnost, naši autori, naši mladi autori. I wanna feel
Kula. Na današnji dan 2013. umro je američki kantautor i gitarist country glazbe Slim Whitman, koji je bio poznat po svojim sposobnostima jodanja i korištenju falseta. Njegovi hiti country snubova 1954. Once I had a secret love. Детският хор на Българското национално радио ви кани на един концерт под открито небе. 7 юли от 20 часа сцената на София Съмърфест, Южен парк 2, зад музея Земята и хората. Интернет сайта на Българското национално радио www.bnr.bg, страницата за БНР. Ovdje je mračno, spusti svetlost na put. I rekli su na kolena i pustit ćemo da preživiš. Според искам да тръгнем от там, вие да не сте се еманципирали от лидера и вече да взимате решения, които Борисов не одобрява. Не.
Dar un incendiu a mistuit 60 de hectare de teren. Și Italia este și ea ultima caniculei, în regiunile Lombardia și Piemonte din nord s-a ajuns la kvinnosjukvården. I sjukvårdsaffärerna säljs tvålar och plåster, men också franska gummi. Afectată puternic de secetă. Ordonanța semnată de primarul din Tradate urmărește limitarea risipei de apă potabilă și prevede amenzi cuprinse între 25 și 500 de euro pentru cei care nu respectă. Cisterne și închiderea как ще взимат решенията в тази коалиция. И до ден днешен те нямат механизъм за взимане на решения и това най-ярко се пролича при актуализацията на timp real. Noi dăm știrea exactă. Exclusiv FM Radio Timișoara. Și eu până Dumnezeu mă ține. Ovo su vaše muzičke želje. Ovo su vaše muzičke želje.